Bine v-am regăsit! Un ciocan rotopercutor Makita DHR171Z. O să vedem în acest video. Z vine de la faptul că se vinde fără acumulator în acest pachet. Ambalat în această cutie de carton, după cum puteți vedea și voi. O să vedem imediat ce conține acest pachet și cum arată ciocanul rotopercutor. Vreau să-l dau puțin deoparte pentru că mai am acest set de burghie SDS pe care l-am primit cadou la achiziția acestui ciocan rotopercutor. Sunt 25 de burghie SDS înăuntru, diametrele sunt de 5, 6 și 7, cu lungimi de 110 și 160 de milimetri. Hai să desfacem puțin și cutia ca să vedeți și voi cum sunt înăuntru. Deci, burghie SDS cu două pastile. Abia aștept să le probez, să văd și cum se descurcă în beton. Așadar, în pachet o să găsiți manualul de utilizare împreună cu o broșurică cu ceva produse de la Makita, tot din gama LXT. Avem ciocanul rotopercutor care arată așa, imediat o să îl vedem mai îndeaproape. Mânerul suplimentar care se strânge de aici din mâner și un limitator pentru adâncime. Așa arată ciocanul rotopercutor. După cum puteți observa și voi, este unul foarte compact. Tocmai asta a fost și motivul pentru care mi-am dorit ceva de genul ăsta. Mai au cei de la Makita un model foarte similar cu ăsta, dar este de 12V. Eu am mers tot pe gama de 18V pentru că este mult mai practic așa, având în vedere că sunt deja cu câteva scule pe gama LXT. Se pretează foarte bine la lucrări de intensitate mică. Ca să vă dau câteva exemple, se poate folosi foarte bine la instalații electrice, nu are o percuție foarte mare, 1,2 J, asta înseamnă o precizie mult mai mare în găurire, în special în perete, în zidărie, în bolțari, cărămidă și așa mai departe. Se poate folosi foarte probabil și la ceva instalații sanitare, acolo unde aveți nevoie să prindeți ceva corpuri de mobilier, chiuvetă, dulapuri și așa mai departe. Se poate folosi la suspendarea unor corpuri pe perete, polițe, suporturi TV, tot felul de operațiuni de acest gen, pentru dibluri, în zidărie și așa mai departe. Deci pentru asta a fost și gândit. Este foarte compact, așa cum am spus și mai devreme, și asta înseamnă că putem să-l folosim foarte bine și în spații foarte înguste, de exemplu pe sub o mască de chiuvetă sau știu eu, acolo unde spațiul nu este foarte generos, și atunci ăsta este foarte, foarte bun pentru astfel de lucrări. De asemenea, se poate transporta foarte ușor, l-ați pus într-o geantă, imediat îl luați după voi. Un alt lucru care îmi place este că are și funcția de găurire simplă, asta înseamnă că se poate atașa o mandrină cu coadă SDS pentru burghie cu coadă cilindrică și în felul ăsta aveți după voi și un ciocan rotopercutor și o bormașină, deci se poate găuri și în lemn. Producătorul spune că se poate găuri și în fier, eu unul nu l-aș folosi pentru găurit în fier, dar de exemplu dacă aveți de montat o tâmplărie PVC și trebuie să vă treacă prin feronerie, atunci pentru astfel de lucrări este foarte, foarte bun. Aici în față, așa cum v-am arătat și mai devreme, este schimbătorul de sens, are numai două trepte, găurire cu percuție și găurire simplă. Nu cred că ar fi fost necesar să mai adauge și percuție simplă, deci dăltuire, pentru că nu cred că ar fi făcut față la așa ceva. Este gândit pentru lucrările de care vă pomeneam mai sus. Și acum vedeți și voi, scrie și aici, și aici este un rotopercutor cu motori fără pericolectoare, brushless, pentru cei care încă n-au sau nu sunt foarte familiarizați cu ce înseamnă brushless, nu are pericolectoare, nu are cărbuni. Asta se traduce și printr-o eficientizare mult mai mare a energiei din acumulatori, nemai fiind acele perii care să frece pe rotor. Energia este mult mai bine distribuită. Și bineînțeles că, cel puțin în teorie, ar trebui să aibă și o viață mai lungă la lucru. Haideți să vedem și ce alte funcții mai are. Aici, imediat lângă mânerul principal, schimbătorul de sens foarte bine poziționat, se comută foarte ușor, destul de lezne lângă aceste două degete.
o lumină de lucru, dar pentru asta va trebui să bag și acumulatorul ca să vă arăt. Deci o lumină de lucru foarte, foarte utilă atunci când, așa cum spuneam și mai devreme, vă băgați undeva într-un loc mai dosnic, mai puțin iluminat. Îmi place foarte mult la acest mâner că este atât de bine îmbrăcat în acest cauciuc. La asta am observat că machita excelează și mai toate sculele pe care le am de la ei sunt destul de bine îmbrăcate așa în cauciucul ăsta, care aderă foarte bine la pielea din palmă. În felul ăsta poți să lucrezi foarte confortabil pentru că nu îți alunecă din mână. Legat de acumulatori, funcționează cu acest tip de acumulator, deci din gama LXT, toate categoriile, de la 1 până la 6, din câte m-am documentat și eu. Un lucru care nu-mi place, dacă observați și voi, atunci când îl poziționez în acest fel, aici de desubt este gol și aparatul nu prea stă într-o poziție. Mi-ar fi plăcut să adapteze cumva modelul în așa fel încât să, în momentul când ai pus acumulatorul, să stea drept așa în această poziție, dar asta este. Limitatorul ăsta de adâncime nu prea îmi place. Aici ar trebui să intre el în acest loc dedicat pentru el, însă nu prea intră. Intră destul de greu. În mod normal ar fi trebuit să aibă o clemă aici undeva care să-i libereze cumva, să lărgească acest spațiu și să permită introducerea și scoaterea cu ușurință a acestui distanțier, motiv pentru care probabil că nici nu o să-l folosesc. Oricum, de regulă, nu prea folosesc eu distanțiere la niciun rotopercutor. Hai să vedem așa de curiozitate cam ce lungime ar avea cu totul acest rotopercutor, 25 de centimetri, deci foarte, foarte compact. Puteți să vedeți și voi, în comparativ cu mâna mea, cam cât este de mic. Destul de ușor, are numai 2,1 kg. Hai să vă dau și ceva date tehnice legate de el. Deci avem așa, poate găuri în lemn cu burghie cu un diametru maxim de până la 16 mm, în oțel cu până la 10 mm și în beton cu burghie de până la 17 mm. Energie de percuție, cum vă spuneam și mai devreme, 1,2 J. Urmă avem așa, frecvența bătăilor între 0 și 4900 de percuții pe minut. Durația în gol este între 0 și 680 J, 1,2 și greutatea 2,1, așa cum vă spuneam și mai devreme. Nemai având alte detalii și alte informații pe care să vi le dau în legătură cu acest rotopercutor, apropo, pentru cine este interesat, este fabricat în China. Acesta este un model fabricat în anul, să vedem dacă și scrie aici, nu scrie anul în care este fabricat. Deci este made in China. După cum știți, pe mine nu prea mă interesează unde sunt fabricate și cred că am vorbit destul despre acest lucru. Haideți să mergem să-l și testăm la, adică să-l punem la treabă, să vedem cum se descurcă. Am afară o dală din beton vibro presat și o să încerc cu câteva burghie, eventual din acelea pe care le-am primit cadou și pe care vi le-am arătat mai devreme, ca să vedem cum se descurcă în acea suprafață. Ca atare, o să vă las cu aceste imagini până la sfârșitul acestui video. Dacă v-ați uitat la acest clip, vă mulțumesc foarte mult și vă invit să mă urmăriți în continuare. Până la clipul viitor, vă doresc să aveți, ca de obicei, o zi frumoasă, mult chef de treabă și numai bine! O să testez rotopercutorul cu un burghiu de 10 de la Yato, două pastile Videa. Dala are o grosime de 5 cm. Haideți să vedem în cât timp putem să o găurim.